Dacă înainte de căsătorie te minte, crezi că după aia o să spun adevărul? Îmi scria o tânără și mi-a mai spus aici, deja de Cristi, l-am prins pe băiatul care vorbesc că mă minte. Și când i-am pus față în față adevărul, că încă n-am programat dat anunț, el m-a spus așa, am vrut să văd cum reacționez. Asta e a doua minciună. Măcar trebuie să stai și să spui numai prima. Știți ce tragic este să afli? Să afli că ai fost mințit sau ai fost mințită? Dragii mei, vreau să spun asta și poate cel mai important lucru din predică, că dacă minte colegul tău de la serviciu și tu trăiești în adevăr, nu pierzi nimic, ascultă-mă. Dacă e minciuna la piață și femeia aceea minte sau și tu ai cumpărat niște cartofi și poate ai dat 5 lei în plus, ai pierdut 5 lei. Dar dacă o pătruns minciuna în familia ta, ascultă-mă, diavolul nu se va opri până nu-ți face praf casa și fundația și relația ta. Ascultă-mă ce spun astăzi. Dragii mei, dacă soția mea ar afla după 10 ani de căsătorie că eu o mint, eu pot să aduc 1 milion de euro în casă, ea nu mai are nevoie de bani. Eu pot să vin cu cea mai tare mașină, pot să vin cu îmbrăcăminte, cu ce vreți voi. Vreau să înțelegem azi acest aspect. Nici o relație de familie, de căsătorie nu poate rezista decât dacă este adevăr. Transparență, integritate, încredere, onestitate. Și relația mea de familie cu soția mea rezistă, trebuie să reziste toată viața. Eu așa am spus la primărie și aici, nu? Toată viața. Nu poate exista nimic durabil pe minciună. Dragii mei, la fel este cu relația mea cu Dumnezeu și o să ajungem și acolo. Pentru aia relația mea cu Dumnezeu va dura veșnic, pentru că e pusă pe adevăr. Și căsătoria mea, de fapt, e doar un model a ceea ce va fi pentru mine și Dumnezeu toată viața, toată veșnicia, milioane de ani de acum înainte. Fundația familiei este frica de Domnul, care susține integritatea și încrederea celor doi. Spunea Gracian, printr-o singură minciună se pierde întreaga reputație a integrității. Dacă soția mea m-ar prinde după 10 ani că spun o minciună, știți că eu am nevoie de cel puțin 10 ani ca să o lămuresc, că de fapt minciuna aia a fost numai o scăpare? Și acum eu vreau să vă întreb, merită stresul ăsta? Merită să-mi fac eu cu mâna mea praf cu barostul fundația? Păi ce fac în ziua furtunii? Dragii mei, atât de mare bucuria să trăiești în adevăr, să trăiești în transparență, să fii liber. Un tată a vrut să-și învețe copilul că minciuna, chiar dacă o recunoști până la urmă și vii și te pocăiești de ea, tot rămâne în urmă. Și l-a chemat tatăl acela pe copil și i-a dat o bucată de scândură și a zis, bate aici niște cuie. Și apoi scoate-le și le-a scos. Și a zis, ce ai înțeles? Și a zis, tate, am înțeles că pot să scot cuiele, dar nu pot să acopăr găurile astea. Rămân. Și a zis, stai că s-o exact așa și cu minciună. Pagubele făcute de minciună sunt aproape imposibil de a mai fi reparate. În Statele Unite ale Americii, o studentă a vrut să facă praf reputația unui profesor, un om extraordinar, un om moral, un om integru. Și în cercul ei de prieteni a răspândit o minciună și a spus, profesorul ăsta are anumite probleme. Și pentru că sunt copii aici, noi într-un detaliu, voi știți la ce mă refer. Dragii mei, profesorul ăla a trebuit să schimbe domiciliu, să schimbe școala, pentru că nu l-a mai crezut nimeni, chiar dacă ea nu a putut să probeze ceea ce a spus. După ani de zile, fata asta a venit în față remușcată, în fața colegiului profesoral, în fața prietenilor și a zis, oameni buni, am mințit. Știți că profesorul ăla, chiar dacă i-au recunoscut, nu s-a mai mutat înapoi. Pentru că ceea ce strici prin minciună, nu mai poți repara așa ușor după aceea. De aceea mă rog astăzi, Domnul să binecuvinteze familiile noastre. Dar cel mai mult mă rog pentru tinerii aceștia care urmează să se căsătorească. Iubiți tineri, plădiți relația voastră pe adevăr, nu pe minciună. Păi și dacă stai pe chirie toată viața, nu-ți pare rău, dacă știi că cel de lângă tine e integru, nicio problemă. Și poți să stai în vilă de 1 milion de euro, dacă știi că te minte, ce ai făcut?